Salutare din Madeira. Ne îndreptăm către cel mai înalt vârf de aici, Pico Ruivo, dar nu știm dacă o să ajungem. În prima săptămână petrecută pe această insulă, am ales să stăm în Funchal. Era frumos. Era ocean, 20 și ceva de grade, soare, vreme faină. Am decis să ne mutăm la munte, să experimentăm viața la țară, unde am închiriat o căsuță din piatră, iar peisajul ne așteaptă înconjurat de nori. Încă nu-l vedem. Dar să facem un scurt tur al căsuței, să vedeți ce am închiriat. Hai să mergem! Să începem cu prima încăpere, și anume living-ul. Este un picuț, dar cochet. Când am intrat era un pic cam frig, deoarece afară sunt 13 grade, iar casa este din piatră și un pic cam răcoroasă. Și am pornit clima, pus-o direct pe 28 de grade să ne dezmorțim puțin. Avem și o sobă în caz că vrem să folosim această variantă de încălzire. Noi nu vreau să stăm pe aici foarte mult, deoarece vom face trasee, așa că nu știm exact că o folosim. Vom vedea. Aici putem să stăm, să edităm, să lucrăm materialele pe care le facem în această excursie. Acolo avem o bucătărie unde vom face maxim sandvișuri pentru trasee, deoarece nu vom sta seara să pierdem timpul gătind. Iar hai după mine să vedem unde vom dormi și unde ne vom spăla. Pam, pam! Aici văd că avem o chiuvetă chiar pe hol, așa au făcut-o. Aici este duș și wc. Iar unde ne vom încărca bateriile este acest loc. Dormitorul. Un pat mare, spațios și cochet. Aceasta fiind căsuța noastră în care vom sta pentru următoarele zile, eu zic să ne gândim unde pornim la drum. Prima noastră oprire ne-a rostogolit la un restaurant. Se numește Abrigo do Pastor. Este unul tradițional, recomandat de gazda noastră. Eu mi-am comandat pește, iar Radu ceva vită. Ambele arată și miros super bine și sunt curioasă să le și încercăm. Poftă bună! Bună dimineața de la cafeluță! În sfârșit o să urcăm pe Pico Ruivo. Sau cel puțin o să încercăm. Este doar ora 7:40 și parcarea este absolut plină. Am avut noroc, am prins chiar ultimul loc. Altfel nu știu ce făceam. După ce ne-am bucurat de răsărit, a venit momentul să înceapă cu adevărat aventura, traseul către Pico Ruivo. După aproape un kilometru am ajuns în primul punct de belvedere. Se numește Niño da Manta. Sper că am pronunțat bine. Avem o priveliște asupra văii, iar încolo și încolo se vede oceanul. Sunt foarte mulți turiști, având în vedere că este și cel mai cunoscut traseu de aici din Madeira, cumva ne așteptam. Plus că este duminică. Exact. De obicei, această vale este plină de nori, dar astăzi este complet senin. Am venit cu update. După aproape o oră și jumătate am parcurs 2,5 km. Doar la coborâre aproape.
viteza melcului turbat și ce ne așteaptă la întoarcere au Doamne. Începând cu acest moment vom filma vlogul cu GoPro-ul, deoarece trenul devine un pic mai accidentat și nu vrem să lovim aparatura. Pe ăsta putem să-l dăm de toți pereții. Am făcut ceva mai mult de jumătate din traseu. Ne place, nu suntem obosiți, deoarece mai mult am coborât. Dar ne gândim cu un pic de emoții la traseul de întoarcere. Între timp au apărut și norii, iar peisajul arată cam așa. Am făcut aproape 3 sferturi din traseu la dus, adică 5 km. Este obositor, dar este foarte, foarte fain. Este absolut wow, peisajele sunt incredibile, arată cam așa. Pe mine m-au lăsat fără cuvinte, atât peisajul cât și urcarea. Mai puțin și am ajuns pe vârful Pico de Ruivo. Îl vedem, este chiar acolo. Pare atât de aproape. Sper să nu fie așa de departe. O nouă actualizare. Nu acolo urcăm noi, unde am crezut. Am găsit aici indicatoarele. Mergem în direcția aceea, spre refugiu. Noi avem 500 de metri. Yay! Și într-un final am ajuns în vârf. Suntem fericiți, un pic obosiți, un pic mai mult, dar aici vom sta să facem un mic picnic, să ne tragem sufletul. Am plecat practic de acolo, din spatele nostru, și am făcut 3 ore până aici. Suntem la 1860 de metri altitudine, am plecat de la 1830, dar am ajuns la un dat jos în vale. O diferență de nivel de vreo 550 de metri până aici și mai avem la fel la întoarcere. Prima dată, hai să mâncăm ceva. Și ca și feedback am meritat. Am meritat, așa că dacă veniți în Valleira, faceți acest traseu, este absolut spectaculos, chiar și fără nori. După ce ne-am tras sufletul și am ronțit câte ceva, au apărut și norii. Iar acum este momentul să ne întoarcem înapoi pe vârful Arei. Cum ți se pare traseul de întoarcere? De aici ți-e mai mare dragul să mergi, pentru că este foarte drept. Traseul nostru este aproape la final. Mai avem puțină energie cât să ajungem până sus. Să bem o bere. Tânjesc după ea. Și să facem câteva fotografii la apus. Dar ne-am propus un lucru. Ne vom întoarce cu siguranță în acest loc într-o zi când totul va fi acoperit cu nori. Așa cum am spus, mi-am adus 2 beri și Sandra un suc de portocale. Pe una deja a băut-o. Dar n-am mai putut, deci visam la ele. Ne bucurăm că am încheiat traseul, a fost spectaculos, îl recomandăm cu mare drag, mai ales pentru peisaj, dar și pentru
momentul când vă întoarceți și savurați o bere. Hei, noroc! Scuze. Deci tocmai stăteam acolo sus la bere și ziceam, am avut parte de vreme bună, cer senin, temperatură ok, toată, când colo... Ne-a luat prin învăluire, murim de frig, suntem Nu înțelegem nimic. Deci nori. în 20 de minute vremea s-a schimbat radical. Incredibil, este absolut incredibil. În această seară am venit să luăm cina la un restaurant tradițional, care se află chiar foarte aproape de traseul pe care noi l-am făcut. Am comandat tot felul de chestii, dar ceva foarte inedit. Mi-am comandat și o porție de supă, dar am primit o oală. Este o supă tradițională de aici. Mai avem aici un chorizo care se coace, iar aici cireașa de pe top, mici de grătar. Deci vreau să vă Mici și o bere. unde este meniul? Nu mai este. Cred că ne-a fost luat, dar am fost absolut șocată când în meniu am văzut că scria mititei la grătar. Patronul este român. Ok, așa că mi s-a spus că sunt gătiți, sunt mititei românești, gătiți în stil portughez, așa că hai să vedem. Cum sunt micii? Sunt foarte buni. Sincer, sunt exact ca și la noi. Nu știu care este diferența. Gătiți în stil portughez, Prețul. 19 euro, o porție de mici. Tocmai am primit un pahar de ponșa din partea barmanului de aici, pentru că suntem români și românii beau. Așa se zice. Așa că să bem cu toții. So, I don't know in Romanian, I'm gonna say in Russian. Na zdrovi. In Romanian is noroc. You can say in Romanian. Noroc. So, Okay. Let's do it again. With Noroc. noroc. Yes, Noroc. Welcome to Madeira. Thank you. Bună dimineața! Neața! Hoinăreala de astăzi începe cu o scurtă drumeție de aproximativ 10 km către Valley of the Nuns, adică Valea Măicuțelor. Am pornit de la cazare unde ploua de rupea. Peste 3-4 km am trecut prin nori și prin curcubee la propriu, iar acum este soare complet. Deci pur și simplu pentru mine această insulă este absolut fabuloasă. În Madeira trebuie să fii șofer adevărat. Și dacă nu ești, O să devii devii. unul. Am trecut la mustață pe lângă acel camion. Drumurile sunt înguste, șerpuite, în pantă, în rampă, așa că da, trebuie să veniți pregătiți psihic pentru o experiență plină de aventură. După cum spuneai, zona se numește Valea Măicuțelor. De unde vine denumirea? În anii 1500, o barcă de pirați a atacat insula, iar măicuțele s-au retras aici, fiind o zonă mai greu accesibilă. Practic, acolo jos este craterul unui vulcan, iar noi stăm pe marginea lui. Satul se numește Cural des Freias. Noi când am ajuns, era soare și câțiva nori. Acum, în 5-10 minute Sunt mulți nori și puțin soare. și puțin soare. După 5 minute cu mașina și alte 5 minute pe jos, am ajuns într-un nou punct de observare al satului. Se numește Eira do Cerrado și este localizat puțin mai jos față de cel la care am fost adineori. Între timp s-au dus norii, a ieșit din nou soarele, este din nou senin, iar peisajul arată cam așa. Hoinăreala noastră continuă la un nou loc pentru apus de această dată. Am ajuns la Cabo Girao și am aflat ceva foarte interesant. Este
cea mai înaltă stâncă din lume, 589 de metri de la ocean până sus. Oare cum arată? Să pășesc, să nu pășesc. Este o sticlă și aproape 600 de metri până jos. Kamuna, nimmt ihr mal ein Beispiel an deiner Tochter. Jetzt geht's los. Langsam, Achtung, hier geht's. Ja, mega. Am venit spontan aici și fără așteptări, iar natura ne-a surprins din nou. Avem parte de un apus absolut magic. Marea aventură de-abia acum începe. Când totul era roz și frumos, s-a întâmplat o întâmplare. Și anume am făcut pană la mașină. Am atins, fiind întuneric și ploaie și toate condițiile propice pentru a face ceva, am atins acea piatră de acolo, s-a tăiat cauciucul și m-am gândit că ok, s-a întâmplat, schimbăm cauciucul. Când colo deschid portbagajul, ghiște, n-avem roată de rezervă. Ce să facem? Sunăm la Centauro. Am sunat, m-au redirecționat în Barcelona, după care au zis că trimit șlepul. Asta facem acum, așteptăm șlepul din Madeira să vină să ia mașina pentru că avem pană. N-am înțeles de ce funcționează așa sistemul, vom vedea. Nu știu cum va intra șlepul aici, deoarece drumul este atât de îngust, este așa ud și plouă. Într-una ba mă sună unii, ba acum cred că mă sună alții. Ok. În final, nu știm ce să facem, așteptăm după ei, este 11 noaptea. Deci mașina va pleca cu șlepul și noi o să plecăm cu taxiul mâine dimineață. Da, în principiu cam ăsta e planul. Și planul acum este că o să vină un șlep să ia mașina asta acum noaptea și mâine dimineața la 6:30 vom merge pe jos, aproape 1 kilometru până la drumul principal, de unde o să ne ia un taxiu să ne ducă să ne dea altă mașină, pentru că am făcut pană la mașina asta. În Portugalia nu se schimbă roțile, se schimbă mașina. Incredibil. Și uite așa pleacă mașinuța în 3 roți pe teagă. Sincer îl admir pe omul ăsta. Ce a trecut pe podul ăla, habar n-am cum, eram cu el în mașină, deci incredibil. Bună dimineața! Aventura continuă, ne-am luat bagajele în spinare și mergem să ne întâlnim cu taxiul nostru care ne va duce la biroul Centauro. Le așteaptă căleașca! Tocmai ne-a lăsat taxiul aici, a fost un băiat super de treabă, a venit la 6 dimineața să ne ia de la cazare, ne-a adus aici într-un timp record față de cum conducem noi. Da, am simțit și un albel de condus pe aceste curbe. Până acum totul s-a desfășurat foarte bine. Așteptăm să vedem și ce alte mașini o să primim și cum o să decurgă lucrurile aici, la centrul Centauro. Până se deschide biroul, noi stăm și facem pronosticuri. Oare aceasta va fi mașina pe care o să primim? Și am ajuns la noua mașinuță. Aparent, pronosticul de afară nu a fost valid. Am primit o mașină mai mare. Un Citroen C3. Ce spui, ești încântat? Aceste stăpânuțe? Nu neapărat. Hai, să pornim la drum. Continuăm aventura. Avem mașină. Din nou. Avem un Citroen C3. Este ceva mai mare. Trebuie să mă obișnuiesc cu el. Ce vreau să spun este că totul este bine, că se termină cu bine, iar acești oameni au făcut ca acest lucru să se întâmple, de la taximetrist, la șoferul de șlep, la băiatul de la birou de aici, toată lumea ne-a ajutat, a fost super bună cu noi, deci această nație este pur și simplu jos pălăria. După o noapte cu emoții, nu mai aveam nicio speranță că vom mai prinde răsăritul, dar iată-ne în mașină îndreptându-ne spre un nou loc. Ne place atât de mult noua mașină, încât nu vrem să ne mai dăm jos din ea. De fapt, după 10 zile aici în Madeira, este prima în care nu avem răsărit. Este full de nori, pe aplicație scria că este complet senin, așa că ne vom întoarce aici. Locul arată super frumos și vrem să-l vedem și cu soare. Am profitat de vremea mohorâtă de afară ca să vizităm podul din Faial.
Aici nu avem nevoie nici de răsărit, nici de apus, avem nevoie în schimb de dronă, deoarece cel mai bun viewpoint este din aer. Thank you very much. Yummy. Nici o zi fără pastel. Am venit schimb. în Santana. Nu știu ce să zic. Am venit în Santana, iar excursia noastră de aici începe cu o cafeluță. Ne aflăm chiar la căsuțele din centrul satului Santana. Nu am putut să le rezist, așa că a trebuit să iau o rochie pe mine. Dar vedeți cum arăt. Behind the scenes. Bocanci, rochie, geacă de fai. Ce faci? Nu am încălțămintea potrivită pentru această rochie, așa că Se rezolvă. se rezolvă. Poate ține Moș Nicolae. Ce se întâmplă? Cred că m-am murdărit puțin. Să trecem și la lucruri mai serioase, respectiv la aceste căsuțe absolut minunate. Ele sunt construite în acest fel încă de când s-a descoperit insula Madeira, folosind resursele principale găsite atunci pe insulă, lemn și paie, după cum se vede. Tocmai am parcat mașina, plătim 3 euro pe toată ziua, este super ok amenajată, sunt destul de multe mașini, așa că nu o să fim singurii pe traseul pe care o să-l facem. Caldeirao Verde, sper că am pronunțat bine. Portugheza noastră nu prea a evoluat în ultimele 10 zile. Văd că există două trasee, Caldeirao Verde și Inferno. Noi am primit recomandarea pentru Caldeirao Verde. Cred că a sosit momentul să facem un scurt duș. Hop, hop. Ne place atât de mult pe acest traseu, este ușor, practic este o plimbare prin mijlocul naturii, este full de vegetație, așa un aer umed, o experiență super faină și am constatat un lucru, e atât de multă frumusețe pe insula asta, pe metru pătrat, incredibil. Am ajuns și la prima cascadă de pe traseu. După aproximativ o oră și jumătate ne tragem puțin sufletul. M-am simțit efectiv ca și în junglă până acum. În acest punct putem chiar să observăm Oceanul Atlantic. Se vede chiar acolo. Și am ajuns la Liliac Baci acasă. Sau mai bine zis, primul tunel. Ne-am echipat corespunzător. Să vedem dacă e acasă. Mai avem 2 km până la capătul traseului. Sper că despre acesta este vorba, fiindcă văd că mai este încă unul de 4 km. Se numește Inferno. Oare de ce? Am venit la a doua casă a lui Liliac Baci. De fapt, suntem în living-ul lui, cred. Da, este mai mult zis un palat, deoarece este chiar mare. Din câte văd, la Liliac Baci acasă e cam inundat. Au!
Avem 100 metri. Yay! Ce ajungem? Sau, poate mai avem? Nu. Cealaltă opțiune nu există. Hai! Și am ajuns! În sfârșit am ajuns și la cascada adevărată, nu cea micuță de acolo. Am stat, ne-am tras sufletul, ne-am bucurat de această cascadă absolut impresionantă, are peste 100 de metri căderea, iar acum a venit momentul să ne întoarcem. Ne vedem mai târziu! Ne-am întors de unde am pornit. La întoarcere am făcut jumate din timpul adus, deoarece nu am mai filmat, nu am mai făcut poze. Practic am făcut o oră și 40 și ceva de minute. La dus am făcut aproape 3 ore. Am fost harnici. În total am parcurs 14 km, diferența de nivel este foarte mică, undeva la 70-80 de metri, deci este un traseu accesibil, un pic lunguț, dar merită, ne-am simțit super pe el. Iar acum ne-am oprit aici chiar la pornire, este această cafenea, arată ca din povești, unde ne-am pus să bem o cafea și să edităm o poză pe care să o și postăm. Ce-ai primit acolo? Nu puteam să plecăm din Madeira fără să încercăm acest fel de mâncare tradițional. Practic este o porție imensă de mâncare care conține un sandwich în ciorbică, cum îl numim noi, ceva, un sos de roșii, cartofi prăjiți și un ochi. Data trecută când am încercat, sincer vă spun că nu au fost neapărat pe placul meu, așa că sunt foarte curioasă, îi mai dau încă o șansă. Oare o să-mi placă acum? Bună! Mulțumesc, la fel! Eu zic că arată absolut delicios. Arată! Feedback? Cu această francesiune pot spune că mi-am schimbat părerea despre acest preparat. Chiar îmi place! Pâine, carne de vită, bacon, cașcaval, ou, cartofi, sos, cum spuneam, sandwich în ciorbică. E un preparat tradițional și chiar foarte gustos. Bună dimineața! Mergem pentru o nouă încercare de răsărit la acel punct la care am fost și ieri. Sperăm că astăzi avem noroc. Pe aplicație ieri arăta senin și era norat, astăzi arată norat. Să sperăm că este senin. Da, se pare că aplicația s-a înșelat în favoarea noastră. Arăta că este urât. Noi am insistat și am venit și am avut parte de un răsărit foarte impresionant la aceste stânci. Valurile sunt mari, am făcut câteva fotografii. Sandra era să facă pe ea de frică acolo, în spatele nostru. Dar ce nu fac eu pentru poze? Este vorba de locurile care vă ziceam ieri. Am venit, am stat în mașină, era norat. Astăzi am avut parte de soare. Aventura noastră continuă cu o nouă locație, și anume Santa Cruz. Mi se pare că este un orășel pescăresc, o atmosferă așa liniștită, totul este pe chill. Tocmai am fost, lângă noi se află piața, unde sunt pescarii care dezosau și curățau peștele. Am socializat puțin cu ei, i-am pozat, mi s-a părut o atmosferă foarte, foarte faină. E plin de localnici aici, de Da, altfel. e super, super fain. Și acum am venit, ne-am pus la 2 pași pe o băncuță, iar Sandra a făcut shopping. Am fost la vânătoare, am fost la o cafenea chiar aici după colț, am cumpărat cheesecake cu fructul pasiunii. Apropo, ei fac cheesecake cu fructul pasiunii fiindcă nu au smeură, bineînțeles. Săracii, da. Săracii. E rău să faci cu fructul pasiunii. Și câte un cappuccino pe malul oceanului. Cam așa ne petrecem noi ultima zi a lunii noiembrie. Cred că pe insula Madeira a fost cel puțin un chinez bătrân. Uitați pavajul. Toate pietricelele sunt de aceeași dimensiune, puse perfect una lângă alta. E un detaliu pe care de obicei nu-l observăm pe unde pășim. Pentru următoarea aventură suntem nevoiți să luăm telecabina mai întâi. Am luat biletul, costă 12,50 euro de persoană, doar urcarea. Să vedem cum o să fie coborârea. Vis îndeplinit. Avem telecabina noastră privată. Chiar aici. Cu care vom urca până sus, deasupra funșalului.
Thank you. Am găsit concurența, se află chiar aici. Fiind sfârșitul lunii noiembrie, adică aproape iarnă, ne-am hotărât că vrem să ne dăm cu Sania. Dar aici nu ninge, niciodată. Așa că, ce facem? Noi vrem să ne dăm cu Sania. Săniuța fuge, nimeni nu ajunge, are pies de truncă, parcă e nălucă. Thank you. Am luat biletele, costă 30 de euro pentru 2 persoane. Și ne dăm cu Sania. Tocmai ne-am urcat într-un coș de nuiele și o să ne dăm cu Sania pe asfalt. Eu trabalho por bacana, eles a me podem. Eu não sei. Qual é a forma de poder trabalhar? Se eles quiserem, eu estou para Oh, facem și ce? Não, mas não pode crer. Não pode crer. Para escolher, eu fiquei 2 dias em casa. Passo uma noite, 2 dias em casa. Muito, sofreram muito. Tem 2 dias para a frente, que é 2 dias atrás. Cu gondola. Miroase a lemn. Deci, practic, suntem într-un coș de nuiele și ne dăm cu Sania pe asfalt. Miroase a lemn, facem drifturi, e super faină experiența. Very. Uite ce să fim pe asta, ca mai la oră. Experiența noastră la Săniuș s-a încheiat. A fost super distractivă. Practic ne-am dat cu Sania pe asfalt pentru 10 minute. Un pic cam scumpuț din punctul nostru de vedere, dar fiind în Madeira și fiind ceva autentic, merită să o faceți. Am plătit 25 de euro ca să urcăm cu cabina, 30 de euro ca să coborâm cu Sania, dar nu până jos în Funchal, ci până la jumătatea traseului. Dar, dacă toți suntem aici, a trebuit să facem și acest lucru. Dacă toți suntem aici, am luat și o mapă cu 2 fotografii ale noastre de pe traseu pe care le-am primit chiar aici jos. Am dat 10 euro pe ele, dar le vom păstra ca și amintire. Eu am crezut că este un turist care ne face poze, așa că eu mă prosteam în strâmbab, dar de fapt era fotograful lor oficial. Iar practic când am ajuns jos cu Sania, deja am primit fotografiile printate. Da, am fost super turiști în ziua aceasta. Dar această săniuță datează de peste 100 de ani. Deci clar, merită încercat. Da, iar în spatele nostru tocmai a ajuns o nouă Sanie. Cam așa funcționează sistemul. Iar noi acum ne vom rostogoli sau poate vom fura o Sanie ca să ajungem înapoi jos în Funchal, unde avem mașina. Excursia noastră, din păcate, este aproape la final. Nu puteam pleca de aici fără să încercăm un restaurant care ne-a fost recomandat. Se numește Vaca Negra și, după cum îi spune numele, se gătește foarte bine vite aici. Noi ne-am comandat un mix de mai multe feluri de vită, pentru că suntem pofticioși și curioși să încercăm. O să revenim cu feedback. După cum vă spuneam, am revenit cu feedback. Vita a fost absolut delicioasă. Nu exagerez când spun că aceasta s-a topit în gură și avem termen de comparație pentru că am mâncat foarte des vită în această excursie. Atât vita cât și sosurile și cartofii au fost extrem de bune. Atmosfera de aici ne place foarte mult, cât și chelnerii. Sunt foarte primitori și foarte drăguți să te ajute și să-ți explice. Vă recomandăm cu mare drag să veniți aici. Bună dimineața! Iața! Noi ne-am trezit din nou cu capul în nori, de data aceasta la cabană. Peisajul arată cam așa. Dar din păcate aventura noastră în Madeira a ajuns la final. Sper că v-a plăcut, cel puțin la fel de mult când ne-a plăcut și nouă, deoarece am avut parte de zile absolut minunate, pline de aventură, de peripeții, de emoții. A fost un roller coaster totul, a fost absolut peste așteptări. Mâncare foarte bună. Oameni foarte faini. Recomandăm această locație, este absolut incredibilă. Noi am venit cu așteptări că o să fie fain, dar a fost mult peste așteptări. Așa că vă rugăm
lăsați un comentariu, apăsați pe inimioară, pe abonare, că astfel veți ajuta vlogul să ajungă la cât mai multe persoane și asta ne dorim. Noi ne grăbim puțin deoarece avem un avion de prins în nici 2 ore și trebuie să lăsăm mașina înapoi la închirieri, așa că vă mulțumim din suflet că ați stat până la final și ne vedem în curând deoarece nu mergem acasă. Mulțumim! Salutare!